Extraordinar Tătărușanu! Niculoși în careu, elvețienii în careu, Tătărușanu! Vosser, omul cu cea mai mare ocazie de gol a elvețienilor în prima repriză. Tot elvețienii în careu, Tătărușanu! Încă o intervenție mare pentru Tătărușanu. Încă o dată, Geraldo. Foarte, foarte frumoasă fază făcută de elvețieni. Jocul continuă perfect, nu este offside. Geraldo este lent, în careu se duc elvețienii. Atenție, Tătărușanu, a treia mare ocazie a elvețienilor. A treia mare intervenție a lui Tătărușanu. Bravo Tătărușanu, încă o dată. Da, frumos răduț, viteză mai mare pentru el. Stancu! Bogdan Stancu! Bomba lui Bogdan Stancu! Exact ca meciul din Scoția cu Motherwell. Bogdan Stancu, al 7-lea gol în Europa pentru Steaua. Asta nu e gol, asta e o bijuterie. A marcat la tineret pentru România împotriva Italiei și împotriva Angliei. Aplauze pentru Tătărușanu. Acest gol putem spune că îi se datorează și lui Tătărușanu pentru cele 3-4 mari intervenții ale acestei serii. Viteză bună pentru Emegara al lor, Tătărușanu. Îndrăznesc să spun, este cel mai bun meci făcut de Tătărușanu de când a venit la Steaua. Surdu este de la nu oprește nimeni. Salatici! 1-1. Dacă asta înțelegem noi din fotbal, să-i cerem arbitrului să oprească jocul, asta se întâmplă. Avem prelungiri la scorul ăsta. Măcar să ajungem acolo. Vosser. Elvețienii sunt în careu și Tătărușanu e mare încă o dată. Tătărușanu ne bagă în prelungiri. Steaua trebuie să se concentreze. Tătărușanu, el ne-a adus aici, el să ne scoată. A fost un portar fără cusur pentru Steaua. Este capitanul celor de la Grasshopper. Hai să începem bine această serie, să începem cu ei ratând. Smiljanić, poate să dea în bară. Extraordinar Tătărușanu! Bravo Tătărușanu, extraordinară parada lui portarului Stelei. A fost Smiljanić care s-a dus fără avânt. Este unul bine meseriașule! Dintre veteranii celor de la Grasshopper, este din părinți croați, are 34 de ani. E bine pentru el. Decisiv Latovlević, da domnule, da! Omul care a ajuns practic o propunere viabilă trece mai departe dacă elvețienii ratează. E un moment mare ăsta, e un moment important, e un moment decisiv. Adili are 17 ani, are timp destul, Steaua se califică! Tătărușanu, eroul din tur, Marele Tătărușanu duce Steaua în grupe mâine la Monte Carlo. Grupele Europa League. Tătărușanu este omul numărul 1 pentru o seară care a fost tare tensionată pentru suporterii Stelei. A reușit să ducă la final acest meci. Să nu uităm că la 1-0 elvețienii au avut câteva șanse la poarta apărată excelent de Tătărușanu. Pupați, faceți-i statuie!